Pentru Capricorni, ascendent Capricorn, dacă vă cunoașteți ora nașterii, pentru cei care nu vă cunoașteți ora nașterii și v-ați născut în zodia Capricorn, ascultați, nu garantez să se potrivească mult, ați putea rezona cu ceva, însă dacă îți cunoști harta natală și știi că gradul 2 în Scorpion îți cade în casa a 11, aceste informații îți pot fi de folos. Capricornii vin după o perioadă în care Lilith a stat în casa lor a 10-a, în casa carierei. Poate ați fost puși la probă din punct de vedere al carierei, al vocației sau a imaginii voastre publice. Acum Lilith intră în casa voastră a 11-a, unde timp de 9 luni de zile va scoate la suprafață o fațetă obscură, da, pe care o aveți și voi, ca și mine și ca oricine altcineva, în legătură cu idealurile voastre înalte, cu grupurile voastre de prieteni, de ce nu, și cu motivul pentru care probabil nu vreți să creați legături cu persoane din exterior. Ar putea să fie o altă fațetă obscură aici a Scorpionului, nevoia de a-i controla, de ce nu, pe ceilalți, sau dacă nu rezonezi nici măcar, dacă nu rezonezi cu ce e în exteriorul meu, nici măcar nu mă interesează să fac cunoștință cu alte persoane. Este una dintre părțile obscure, pentru că Scorpionul are și el în interiorul lui acel control emoțional, acea carcasă care nu se deschide, da? Nu se exteriorizează. Casa 11 ține de obiective comune, în general, da, alături de alte persoane cu care să împarți același ideal. De exemplu, uite, grupul de iubitori de fotbal, club Steaua sau Barcelona sau nu știu, habar n-am, fiecare cu echipa lui de fotbal, da? Poate fi zona în care, de ce nu, casa 11 în origine este casa vărsătorului, casa lui Uranus, guvernată de Uranus. Aici vorbim despre grupurile de persoane care împart aceeași plăcere pentru astrologie sau, de ce nu, Uranus ne vorbește despre astrologie, da? Așadar, ce va evidenția Lilith? Probabil că va încerca să te facă să îți vezi această parte obscură care are legătură cu, hai să zicem, pierderea individualității. De ce spun asta? Pentru că casa 11 fiind o casă a grupurilor cu care poate avem un ideal comun, poate fi despre, să dăm un exemplu, am un ideal comun cu alte persoane, să facem un ONG, nu știu, uite, pentru să trimitem pachete în Africa, ca asta un exemplu tâmpit. Când vorbim despre pierderea identității în numele acestui ideal comun pe care l-am împreună cu celelalte persoane, îmi pierd propria esență, pierd ce? Conexiunea cu mine însumi, cu ceea ce mie îmi face plăcere, casa 5, da? Casa 5-11. Toate casele se echilibrează între ele. În cazul vostru, vorbind despre casa 11, atunci când avem un ideal comun și uităm despre ce ne face nouă plăcere, despre cine sunt eu, identitatea mea, mă pierd aici, mă pierd în această cauză comună pe care o am, da, acel ideal comun pe care îl am împreună cu celelalte persoane. Și practic trăiesc în acel ONG, să zicem așa, acolo îmi trăiesc viața. Mă duc mă mut în Africa, dacă tot vorbeam despre Africa, da? Dacă tot strângem fonduri pentru Africa, mă duc. Știți alea cu medici fără frontieră? Erau aici în Spania, cel puțin, nu știu dacă în România există documentarele astea, dar am văzut la un moment dat medici fără frontiere, în care se duc prin toată lumea. Ei, ceva de genul se întâmplă în această casă 11. Ne pierdem pe noi înșine, identitatea noastră,
luptând pentru o cauză comună. Așadar, Lilith va scoate cumva la suprafață pentru că nu este sănătos să ne pierdem pe noi înșine, indiferent că încercăm să facem lucruri bune pentru alții, da? Nu trebuie, în primul rând trebuie să învățăm să facem lucruri bune pentru noi, ca să putem să facem lucruri bune pentru cei, nu să ne excludem pe noi în favoarea celorlalți. Acum, va evidenția acest aspect al tău, că poate încet, încet înveți să nu mai faci, să te mai pierzi în aceste cauze, da, colective. Încă un aspect care poate fi pus în evidență, de conectarea de familie, da, de conectarea de familie, de hobby-urile tale. O altă fațetă obscură a casei a 11-a cu Scorpionul poate fi un anume fanatism și intoleranță cu persoanele care nu gândesc la fel ca tine. Da. Toate aceste umbre vor fi scoase în evidență în aceste 9 luni. Dacă ai un ideal și știi că este pentru o cauză comună și o faci din tot sufletul, pentru că, așa cum am spus în introducere, putem să vorbim despre manifestarea pozitivă sau manifestarea negativă a lui Lilith. Acum fiecare cu procesul lui, fiecare cu munca interioară pe care a făcut-o cu el însuși și așa mai departe. Dar dacă tu faci această muncă din tot sufletul și îi respecti pe ceilalți care nu gândesc la fel ca tine, care au păreri diferite, Lilith îți va da puterea să ajungi să-ți împlinești toate acele idealuri, vise, obiective, pentru că aici se află idealurile noastre cele mai înalte. Dacă idealul în casa 10 este ca eu să am o profesie, o carieră, să ajung în vârf, să reușesc să escaladez acel munte, da, Capra, că este casa Capricornului aici, casa 10. Dacă idealul meu în casa 10 este să ajung în vârf, în casa 11 este mai mult, ca și cum ok, îmi depășesc condiția, am făcut o carieră, am făcut o, nu știu, aici vreau altceva, ceva mult mai spiritual, probabil ceva mult mai avansat, pentru că e casa vărsătorului care ne vorbește despre tot ce ține despre comunicații, internet și așa mai departe. Am un vis, un ideal pe care poate nu am reușit să-l împlinesc. În această perioadă, dacă tu într-adevăr ții cont de faptul că există persoane care pot avea, respect opinia celuilalt, nu invadezi pe nimeni sau nu le exclud din viața mea pentru că nu gândește la fel ca mine, Lilith îți dă această putere să-ți împlinești acel ideal pe care tu îl ai. O altă fațetă, dacă ești un singuratic, da? Pentru că aici casa 11 este despre grupuri de persoane și dacă tu ești un singuratic, centrat doar pe, nu știu, pe o anume rutină, dar particulară, doar pentru tine, să nu faci nimic împreună cu alte persoane, da? Dacă refuzi contactul cu alte persoane, Lilith te va pune în situații în care nu prea vei avea de ales și va trebui să socializezi mai mult. Ca să ce? Ca să vezi că există viață în spatele acelei singurătăți în care probabil ai tot stat. Poate că n-ai făcut decât să muncești. Da, în ultimile luni, cel puțin, în totalitate te-ai izolat. Acum e vorba despre ok, acum socializează. Vei vedea cum vei fi împins, vei fi pus, poate din punct de vedere al carierei, vei fi trimis la mai multe, nu știu, cum se cheamă, building-uri, nu? Sau nu știu cum se zice, da, team building, da. La mai multe prezentări va fi o mare diferență în care tu va trebui, vrei, nu vrei, vei fi expus ca să poți să începi din nou să ai, să se planteze în tine nevoia de a începe din nou să socializezi. Da? Cam asta va încerca Lilith să îți arate. Pentru alții dintre voi, dacă aveți prieteni, atenție, este și casa prietenilor, da, sau a grupurilor de prieteni, dar dacă aici aveți prieteni
cu care nu aveți nimic în comun, pentru că trebuie să aveți ceva în comun în casa 11. Și doar pierdeți timpul cu aceste persoane. Relația cu aceste persoane va fi tensionată. Lilith probabil că va încerca să bage zădanie cumva ca să nu mai stați să pierdeți timpul cu persoane care nu aportă nimic, îmi vine să spun. Da? Așadar, însă, în același timp, este foarte posibil ca voi să puteți să aveți toate șansele să întâlniți persoane noi, persoane cu care să rezonați pe același nivel mental, cu aceleași dorințe. Nu vorbim despre iubire, aici vorbim despre a crea conexiuni, legături cu alte persoane, inclusiv din străinătate, inclusiv online, poate fi online, există foarte mult în casa 11. Așadar, aici vei începe să socializezi din toate punctele de vedere. Atenție să nu intri în polemici din punct de vedere al relațiilor sociale sau relațiile să nu te comporți ca un hater, îmi vine să spun, pentru că aici poate fi, Scorpionul are limba ascuțită, dacă vrem să-i spunem așa. Dacă această casă a 11 ne vorbește despre internet, încearcă să nu fii acid și să arunci cu venin în persoanele care poate te contrazic, poate nu-ți convine ce auzi pe acele rețele sociale și să începi să fii tu cel care cumva atacă foarte mult. Lilith probabil că va provoca anumite situații să te pună la probă cumva, dar vei fi șters, vei fi blocat, îți vei pierde multe conexiuni sociale pe rețele de socializare, pardon, dacă vei avea un comportament de genul ăsta. Da. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Interesant tranzitul lui Lilith pe la voi pe acasă. Ne vedem, vă pup și ne vedem în următorul material. Ciao!